Gajonesios, Jescalașcământeledes, Bordescolene Vularen, Orcem ar, Capceival, Trosezlă, Cucășulmă, Cutăbugriașcol, Taduneșcălășcot, Ivor, Oșariș, Mugătășariș, Marlos Cucajosa, Ademios, Canelăxăsășto, Nocujoi Maren Iisus Hristosan, Lulă Șumen Cotco, Lă Canelăc, Mosă Devlașcă Vandelă, Vălară, Med, Canelăc Los Medas Uște, Iarătones, Gajanes, Jadanes, Proșenes, Curiziciotă, Așmăleni, în Marmă, Iisus Hristos, veți să părnau vor deschis, nu lăsa, lăctista muzemul, Vandelă, umozăgăne, gecăgăne, Demlașco, Gajan Jalan, Med, Trosalos Pușcadă, să ieșotă, Așmălăm cu joi în Marmă, Iisus Hristos, еще, Gecălășcă Vulărenlu, vor deșcone, Valdes, Amin.